Bună ziua frumoși mei tauri, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna august 2024 pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în semnul taurului. Vom deschide această etalare, bineînțeles, cu 3 mesaje importante, aș spune eu. La Rebecca a ieșit extraordinar de frumoasă etalarea, foarte personală pentru, da, ca, hai să zicem așa, dezvoltare personală. Să vedem la voi ce vor să ne spună primele mesaje pentru luna august. Etalarea este generală, așadar încercați să luați doar dacă rezonează ceva cu situația voastră sau încercați să aplicați mesajele care le găsiți aici în anumite aspecte ale vieții voastre, pentru că poate rezona pentru unii dintre voi pe plan personal, pentru alții pe plan financiar, pentru alții pe plan amoros, da? Așadar, dragii mei, rămâne la voi puterea să alegeți mesajele unde vi se potrivesc, da? Hai să vedem. Taurii mei frumoși, august 2024, cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine. Începem. Primul mesaj, dialog intern. Hei, Taurul are nevoie să înceapă procesul de dialog, dar un dialog serios. E ca și cum, băi, mă iau pe mine de mână, da? Hai să stăm de vorbă că ceva nu e ok. Foarte interesant mesajul. Asta simt în principiu. Hai să vedem ce vrea să ne mai transmită. Iubire romantică, aici are legătură cu partenerul de viață sau cu un viitor partener, dar e vorba despre a sta de vorbă cu tine în ce simți tu, ce vrei tu de la acest partener, cum vrei tu să fie relația. Da? Deci aici la voi pare că e vorba despre un parteneriat. Și aici avem ego. Atenție mare, pentru că e posibil ca ego-ul tău să nu te lase să ai această conversație foarte adevărată, îmi vine să spun, cu tine. Poate că ego-ul tău îți spune o poveste în legătură cu persoana asta sau îți spune o poveste împotriva persoanei ăsteia. Tu ai nevoie să stai de vorbă cu tine într-un mod foarte, foarte serios și să zici ce facem, da? Eu mă iau de mână pe mine și zic hai încoa să vorbim ce facem, pentru că mă simt manipulat de mine însumi, mă simt manipulat de mintea mea, de ego-ul meu, poate fi orice aici. Așadar, Taurul are nevoie să clarifice o situație romantică, aș spune, sau să își clarifice simțurile, ce simt, ce vreau, ce îmi doresc de la relația asta și să rupă ițele ego-ului. Auci! Avem, dă drumul. La capătul cărților există mesajul de renunțare. Renunță, dar nu a renunța la relație sau a renunța la ego, pentru că ego-ul este foarte bun, dragii mei, dar ego-ul nu știm să-l folosim, pentru că ego-ul se folosește doar în momentele în care este vorba despre supraviețuire. Dacă eu îmi folosesc ego-ul pentru că partenerul meu de viață este barca mea de salvare sau colacul meu de salvare și mă agăț de această persoană din ego ca eu să nu știu, să nu mă nec și sunt pe supraviețuire, pentru că de-aia spun ego-ul se folosește într-un mod constructiv doar atunci când suntem jigniți, când suntem umiliți, când suntem, nu știu, părăsiți, pentru că ne protejează. Ego-ul nostru are rolul de a ne proteja, nu de a-și bate joc de noi și a ne manipula. Pentru că un ego, când te manipulează, este acea trăsătură a unei persoane, să spunem așa, în care se crede că este cel mai tare din parcare, cum zic eu, nimeni nu se ridică la înălțimea lui, poate să facă și să învârtă ițele cum vrea în favoarea lui. Deci un ego nesănătos este ăsta. Da? Așadar, aici dacă vorbim despre
supraviețuire, dă drumul acelei supraviețuiri, nimeni nu-ți aparține, persoana asta nu este persoana de care tu să te agăți ca un colac de salvare, așadar stai de vorbă cu tine. Nu, dacă vorbim despre un ego inflamat din partea ta, de exemplu, putem să vorbim despre dă drumul acelei persoane pentru că nu ți aparține. Din nou vorbim despre nu îți aparține și nu-ți va aparține nimeni niciodată. Indiferent cât încerci tu să manipulezi, indiferent cât încerci tu să crezi că poate persoana de lângă tine nu o să fie nimeni fără tine. Pentru că aici, când vorbim despre un ego inflamat, da, eliberează-te. Stai de vorbă cu tine și eliberează-te de toate manipulările ego-ului, indiferent că vorbim de supraviețuire sau de narcisism. Da. Dacă tu ai de-a face cu un narcisist și tu ești, vai Doamne, nu mai pot, ce îndrăgostit și ce-mi iubesc partenerul, dar știu că este un manipulator, știu că e un mincinos, știu că e un, nu știu, un egoist și așa mai departe. E momentul să stai de mână, stai de vorbă cu tine. Ești sigur că iubești persoana asta? N-ai cum să iubești pe cineva care este un egoist, un narcisist, pentru că nu te iubești pe tine în momentele alea. Da? Deci aici e vorba, dă drumul. Dă drumul, eliberează-te. Aici dă drumul, înseamnă eliberează-te, pentru că ce face? Te trage în jos. Deci aici sunt niște mâini care încearcă să te tragă în jos. Atâta timp cât tu te legi, da? Te legi de faptul că, vezi, Doamne, eu iubesc partenerul, știu că e așa, cum am zis mai devreme, da, egoist, narcisist, îl iubesc, ia pune stai de vorbă cu tine. Da, în serios, așa. Deci, să ai o conversație foarte serioasă cu tine. Auci, da, foarte interesant. Hai să vedem ce spune tarotul. Vom face crucea celtică și vom scoate cărțile pe față, cum am făcut și luna trecută. Probabil că le vom face așa de acum înainte. Hai să vedem. Pentru tauri. Soare, luna ascendent sau Venus în Taur, luna august 2024. Temperanța. E o lună în care lucrurile trebuie să echilibrate sau tu trebuie să te echilibrezi. Este o lună în care trebuie să aibă loc foarte multă mie vine să spun contribuție. Temperanța este o carte a contribuției. Mai ales dacă vorbim despre iubire, pentru că aici pare că este axată mult pe parteneriat această etalare. Tu și celălalt, indiferent care e celălalt, aici aș spune că e partenerul de viață. Echilibrarea relației sau echilibrarea ta proprie. Pentru că tu ai nevoie aici să stai de vorbă cu tine în primul și în primul rând. Și participarea la conversație, nu te ascunde după ego, nu te ascunde după deget când stai de vorbă cu tine sau când trebuie să participi la a echilibra lucrurile sau a echilibra relația. Da, despre asta e vorba. În mintea ta turnul, în mintea ta e ca și cum ar trebui să se să se producă o revelație, să se producă, dacă tu stai de vorbă cu tine, tu vei avea aici o mare revelație, vei înțelege foarte multe lucruri. Unii dintre voi poate sunteți convinși că singurul lucru care se mai poate face în această relație este să rupeți relația. Și vă gândiți probabil aici la o ruptură. Vom vedea cum evoluează. În principiu, asta semn să spun ambele variante și cu iluminarea, dar și cu ruptura. Vom vedea la ce se referă de fapt. În subconștient avem steaua, avem doar arcane majore. Atenție, e o lună foarte importantă pentru tauri. Steaua înseamnă vindecare, steaua înseamnă speranță, steaua înseamnă originalitate, steaua înseamnă purificare, steaua înseamnă inspirație. Dar dacă aici vorbim despre un compromis, pentru că trebuie să
participăm, da, la procesul ăsta de a echilibra relația, pentru că dacă în mintea ta, foarte interesant, dacă în mintea ta conștientă există un singur răspuns că relația se va rupe sau că cea mai bună variantă e ruptura, în subconștientul tău există speranța, e o mare contradicție aici. Tu nu ești echilibrat, da? Ești dat peste cap. Și aici revenim la dialogul intern. Ce vrei de fapt? Vrei să rămâi în continuare în relația asta sau vrei să rupi relația? Pentru că aici este incoerență. Tu ai nevoie să stai de vorbă cu tine. În trecut avem azi de cupe, da, în trecut poate că a fost liniște, pace, s-au iertat multe lucruri, tu ai iertat, celălalt a iertat, a existat iubire, au existat momente frumoase, o relație bazată pe iubire. Ce s-a întâmplat vom vedea. În viitor avem Marele Preot. Marele Preot vine cu compromis, deci avem a patra arcană majoră. Vine cu un compromis serios, cu participare din nou, dar vine și cu rigiditate, dar vine și cu norme și legi, da? Deci e un proces aici și voi sunteți într-un proces pe care trebuie să-l inițiați, un proces de echilibrare, dar este vorba despre a mă echilibra pe mine întâi, luându-mă de mână și stând de vorbă cu mine într-un mod foarte realist, în care trebuie să mă iluminez și să înțeleg că dacă eu vreau să rămân în relația asta, pentru că în străfundul minții mele există speranța și împăcarea, e ca și cum speranța care nu moare niciodată, că voi putea să rezolv sau voi putea să vindec sau voi putea să echilibrez, da? Dar aici e vorba și despre o autoeducație. Ce norme și legi, să zicem așa, ar trebui să respecti de acum înainte ca această relație să rămână în continuare echilibrată? E vorba despre un proces și la voi. Și optul de bâte, terminăm cu optul de bâte, concluzia, optul de bâte este o carte care ne spune că se vor deschide uși, dar în același timp ne spune că ne poate vorbi de distanță, dar în același timp ne poate vorbi despre foarte multă comunicare. Vom vedea ce vrea să ne spună. Aici deschiderea este una, la fel cum aici vedem, acest are tot numărul 8, acum observ, da? Atât timp cât învăț să mă eliberez, că e vorba despre a da drumul acelui ego, a renunța la acel ego nesănătos, da? A da drumul partenerului, să nu mai încerc să-l manipulez sau să, nu știu, a renunța la a mă mai agăța de partener ca și cum ar fi colacul meu de salvare, da? Toate lucrurile astea, aici vorbim dacă învățăm să dăm drumul, că nu ne aparține nimeni în această viață, aici vorbim despre o altă deschidere sau o altă concluzie în viața ta. Bineînțeles, începând cu primul proces de trebuie să înțeleg niște lucruri aici, eu trebuie să mă iluminez pentru că ceva nu văd și dacă singurul lucru de care sunt convins este că mai bine renunț la relația asta decât să mă trezesc, atunci nu are rost să mai facem această etalare. Da? Pentru că nu e decât ego. Ego-ul spune, e mult mai repede, mult mai, hai să zicem așa, simplu să renunți sau să se instaleze în mintea ta. Singura soluție este ruptura relației, pentru că eu nu pot să fac aia, eu nu pot să fac alaltă și atunci este cine? Domnul ego care, ia uite ce face din tine, o marionetă, că tu nu poți să faci nimic. Dar nu uita să te iei de mână și să pleci cu tine și să stai de vorbă. La capătul cărților, foarte interesantă energie, 5 de monede. 5 de monede și... Doamne, cât iubesc tarotul. 3 de bâte, îndrăgostiții, da? Care ne arată această relație despre care vorbim. Și spânzurat.
ai de mult, hai să spunem așa, că ai multe luni de când stai așa, în cumpănă, nu știi ce să faci, nu știi care va fi viitorul relației tale, poate ani de zile alții dintre voi, habar n-aveți cum o să fie viitorul relației voastre. Și singurul lucru pe care îl percepeți din tot stând așa și meditând la relația voastră, la viitorul relației voastre, singurul lucru pe care îl simțiți este tot timpul dezamăgire. Dezamăgire, singurătate. Nu văd opțiuni. Cinciul de monede este o carte a sărăciei interioare, a goliciunii. Nimic nu te umple, nimic nu tu te simți victima. Mie vine să spun că ești un fel de conspiraționist aici. Nu știu dacă e corect spus, cred că da. Tu, cu mintea ta, construiești goliciunea asta din relație. Sau construiești singurătatea. E ca și cum stai și te plângi pur și simplu, fără să iei nicio decizie. Da? Ești propriul tău, nu știu, poate ești masochist. Bine, masochist mă refer că îți faci rău singur. În loc să pui mâna să te gândești să iei o decizie, ca viitorul să fie unul pe care, așa cum ți-l dorești tu, dar dacă tu nu stai de vorbă cu tine, ești în continuare o victimă, ești în continuare o persoană goală pe dinăuntru, indiferent că ești într-o relație. Pentru că tu nu te umpli cu nimic, tu te autosabotezi, îmi vine să spun. Pentru că nu știi ce vrei. Măi. Hai să vedem. Începem cu temperanța. Hai să vedem cu ce vine temperanța. Pentru că aici am spus că eu simt să transmit mesajul contribuției cu temperanța aici, da? Și a echilibrării. A echilibrării personale sau a echilibrării relației. 9 de monede și 9 de spade. Vezi? Tot despre mintea ta este vorba aici. Este vorba despre coșmarul pe care tu îl alimentezi, mie vine să spun. Deci aici dacă temperanța ne spune că e momentul să îți păstrezi calmul și să vezi cu ce poți să participi tu. Dar eu nu pot să spun participă la ceva, pentru că tu în momentul de față ești între două energii. Nu participa acum la echilibrarea relației, nu are legătură cu relația, are legătură cu tine, pentru că tu ești între două energii total diferite. Deci ești în energia, aici avem un ego, da? Dar este ego-ul sănătos în care eu mă valorez, mă uit la mine și îmi văd câte calități am și cât de bine trebuie să mă pun în valoare, da? Deci aici e vorba despre ești foarte valoros, da? Și poate că nu ești conștient de lucrul ăsta, sau dacă ești conștient îți crește ego-ul și atunci zici la ce Dumnezeu să mai stau în relația asta, da? Și la ce Dumnezeu să mai particip pentru că n-am de ce. Depinde de relație, dragii mei, că dacă tu stai cu un narcisist, de exemplu, n-ai. Dacă tu stai cu un narcisist și aici nu te valorezi pe tine și zici, aoleo, ce-am făcut? Aoleu, uite că și eu sunt un egoist. Aoleu, nu știu, ți inventezi tu aici niște aoleuri despre tine și bineînțeles că n-ai cum să, hai să zicem așa, să trăiești tu în pace cu tine, în primul și în primul rând. De aia pornesc de la mesajul ai nevoie să stai de vorbă cu tine. Ia-ți o pauză, du-te tu cu tine, stai de vorbă și vezi ce faci pentru că aici este vorba despre a te echilibra tu ca persoană, să dispară din mintea ta aoleurile. Da? Și apoi se începe procesul de participare în cazul în care vorbim despre cei care nu aveți un partener romantic egoist și narcisist, da?
Și este doar ego-ul vostru care încearcă, într-un fel sau altul, să se impună, arătându-ți doar, vai Doamne, ce viață dezastruoasă am eu lângă partenerul ăsta și eu trebuie să mă valorez mai mult și eu merit mai mult și bla bla bla. Da? Deci aici sunt două interpretări total diferite, depinde de povestea fiecăruia, dar eu cam asta simt aici să spun. Nimic nu trebuie făcut până când tu nu-ți iei pauza și dialogul cu tine. Da, nimic. Pentru că ego-ul are mare putere în viața voastră. Nouăle de spade poate fi un coșmar pe care îl trăiești, exagerând pe negativ. Pot fi păreri urâte, pot fi pur și simplu povești, tu spui păreri proaste despre tine, despre celălalt, din nou aici poate fi manipularea ego-ului. Dragii mei, voi știți care e povestea voastră, unde este implicat ego-ul. Eu aici doar pot să spun niște mesaje care îmi atrag foarte tare atenția și încercați să folosiți mesajele astea într-un fel constructiv. Hai să vedem ce e cu turnul în mintea ta, pentru că, după cum am zis, am simțit două variante a turnului aici și prima carte este 5 de bâte, e o luptă în tine. Bine, o luptă în mintea ta, nu în tine. 6 de cupe și 3 de bâte pe care le văzusem acolo la capătul cărților. Lupta între trecut și viitor. Aici, ori dacă tu pornești, indiferent care este situația ta, că este prima poveste, că este a doua poveste pe care am spus-o, dacă turnul ăsta pentru tine reprezintă trezirea, e momentul să după ce stai de vorbă cu tine în ceea ce privește relația pe care trăiești, în ceea ce privește partenerul pe care îl ai, pentru că poate tu ai aici, dragii mei, unii dintre voi poate aveți un partener, aici există iubire, care vă iubește, care vă demonstrează. Și voi, că sunteți inflamați așa, din anumite motive, dar în același timp, vă e frică să nu pierdeți partenerul ăsta și mintea ta îți inventează o grămadă de povești. Că nu pot, că vai ce-am făcut, că vai cum am putut, că vai, aici e mult aoleu, da? Și aici prima carte vine și spune, bine, turnul mă refer, vine și spune că dacă tu stai de vorbă cu tine, vei înțelege ceva, te vei ilumina și nu doar că te vei ilumina, ci vei putea, să zicem așa, să ieși din... Pentru că atunci când înțelegem cu adevărat, că aici de aia vorbim despre iluminare, în momentul în care înțeleg cu adevărat ce Dumnezeu, după ce am conversația cu mine, da? Ce Dumnezeu se întâmplă în mintea mea, în atitudinea mea, în fricile mele. Pentru că eu aici, dacă sunt în contradicție între trecut și viitor, da? E o mare luptă aici în tine, în mintea ta și zici, băi, am relația asta de atâta timp. Dacă ăsta e singurul motiv pentru care tu stai în relația asta, lasă-mă să spun că ai o problemă, da? Pentru că nu ești colacul de salvare sau nu partenerul tău, nu-i colacul tău de salvare. Contradicția se dă între trecut și viitor, vreau să rămână foarte clar mesajul. Ori te trezești ca să vezi că n-ai de ce să stai între trecut și viitor sau n-ai de ce să stai în relația asta doar pentru că e de lungă durată, da? Pe când tu poate îți dorești altceva, îți dorești alt fel de viitor, trezește-te și ori rup relația, ori te trezești să vezi că ești între ciocan și nicovală
cu povestea pe care tu ți-o spui ție sau ego-ul tău ți-o spune ție. Habar n-am. Dragii mei, voi trebuie să știți ce vor cărțile astea de fapt să vă transmită. Pentru că tu nu poți să calmezi niciun fel de spirit în relația asta atâta timp cât stai în două energii, atâta timp cât ești în contradicție. N-ai nicio șansă să repari, să vindeci nimic. Da? Vreau să rămână foarte clar. Dacă vorbim despre cea a doua variantă, că tu în mintea ta știi că singurul lucru pe care e cel mai benefic pentru ambii parteneri este să rup relația, dăm voie să spun că în mintea ta se produce o nesiguranță, zicem așa. Adică tu pe o parte zici, e singura variantă sau cea mai ușoară dacă ego-ul tău îți spune asta, dar cinciul de bâte ne spune că nu ești sigur. Nu ești sigur că e singura variantă. Pentru că te apasă foarte mult trăiri, multe trăiri pe care le-ai avut lângă partenerul ăsta. Și poate multe planuri pe care le-ați avut împreună. Și de-aia nu ești sigur pe tine că e singura variantă ruptura. Și de-aia din nou ajungem la primul mesaj. Stai de vorbă cu tine. Dă drumul ego-ului, renunță la el pentru o perioadă și stai de vorbă cu tine. Hai să vedem. În subconștient am zis că avem steaua. Speranța nu moare niciodată. Și dorința probabil de vindecare. Pași de monede, dar steaua vine și cu, după cum am spus, originalitate, da? Autenticitate, să zicem așa. Și eremitul. Cine ești tu cu adevărat? O mare întrebare aici îmi vine acum în momentul de față, pentru că steaua vine cu autenticitatea. Tu ești autentic? Ești un copil sau ești o persoană matură? Te-ai maturizat? Te-ai trezit? Ai crescut? Pentru că aici pare că avem un adult sau avem un copil, da? Un copil într-un corp de adult, dacă vrei. Un copil care practic n-a experimentat nimic în viața lui. Poate această persoană din viața ta este singurul partener de viață pe care l-ai avut vreodată. Și asta nu te ajută să crești. Dar nu vorbim despre, vezi, Doamne, că vai, o să fii mai experimentat dacă ai 15.000 de relații înainte să te măriți sau să te însori. Nu neapărat vorbim despre asta. Vorbim despre ce ai experimentat în relația asta. Pentru că aici tu e ca și când crezi despre tine, da? Că e autentica persoană care zace în tine, da? Este o persoană foarte serioasă, dar tu nu-ți vezi anumite aspecte. Tu nu vezi faptul că aici nu faci decât să, în momentele în care ar trebui de fapt să acționezi, tu te duci, te ascunzi. Asta e autenticitatea ta, autentica ta personalitate, să zicem așa. Tu știi lucrul ăsta. Mie vine aici să transmit mesajul că tu poți, cu steaua, poți să vindeci sau poți să, hai să spunem așa, să transcenzi, dacă vrei, această personalitate de care tu ești convins, pentru că o ai în subconștient. E foarte bine rădăcinată, părerea ta despre tine, da? Pentru că tu, în loc să acționezi, când tu vrei să faci ceva către persoana de lângă tine sau către oricare altă persoană, te duci într-un mod umil. Aici avem un paj, da? Un copil, ca un copil rușinos. Parcă ai face un pas, dar parcă nu l-ai face. Și, hai să spunem așa, adultul din tine îți spune, nu, mai bine stai o leacă, da? Stai și mai gândește-te, mai meditează ca să vezi cum ai putea să faci primul pas. Deci tu nu ai nimic spontan aici, da? Steaua este
Băi, dacă eu sunt autentic, cum sunt autentic? Așa? Sunt un bătrân? Sunt un copil într-un corp de adult? Sau sunt un bătrân într-un corp, hai să spunem, nu tocmai bătrân? Câți ani ai? Cine ești? Poate ar trebui să descoperi pe tine cine ești. Nu ce ai construit de-a lungul vieții din punct de vedere egoic. Personalitatea egoică pe care, nu, egoică nu mă refer la egoism, mă înțelegeți, da? Tu ți-ai construit un ego care acum face ce vrea cu tine. Da, viața, creștem, da? Trec ani, într-un fel sau altul, ego-ul tău este construit greșit. Greșit. Pentru că pe tine te menține într-o părere foarte rădăcinată despre tine, că tu nu ești în stare sau că tu nu poți sau că tu preferi să stai, sau poate că tu spui că ești un înțelept, dar de fapt ești foarte neexperimentat. Da. Degeaba, probabil ai 50 de ani sau 55, 60, dacă comportamentul tău este unul umil sau neîndrăzneț aici cu pajul de monede. N-ai curaj să deschizi gura să spui. N-ai curaj să te arăți așa cum poate tu, de fapt, tu ești total diferit, dar te-ai înrădăcinat că tu ești așa. Nu, tu ești altceva. Tu ai ceva în tine care strălucește, dar care tu preferi să nu strălucească. Preferi să ții în obscuritate aici cu eremitul. Poate fi din cauza fricii, rușinii, nu știu, ego-ului, habar n-am, poate fi. Pe toate. Dacă vorbim aici de speranță, că tu ai speranța, că ok, nu rup relația, că am speranță că o să se repună pe picioare relația și așa mai departe. Dacă doar asta zace în mintea ta inconștientă, speranța de a reface relația, avem pajul de monede și avem eremitul, dragii mei. Tu poți să trăiești cu speranță cât vrei tu. Dacă nu îți pui mintea la contribuție să găsești soluții la problemele cu care vă confruntați, dacă nu practici și dacă nu faci pași către celălalt și dacă nu contribui și dacă nu demonstrezi, pentru că aici vorba, ăsta e singurul dintre toți pașii care demonstrează. Degeaba stai cu ideea de eu am speranță că o să fie bine, că o să se așeze lucrurile. Nimic nu se construiește dacă nu există intenție și înțelepciune. Nimic nu se construiește și nimic nu se vindecă dacă noi nu venim în întâmpinarea problemelor. Nimic nu se construiește și nimic nu se vindecă, nimic nu se... Da, nu există vindecare și împăcare dacă noi nu demonstrăm prin fapte. Putem să spunem din gură tot ce vrem. Faptele sunt importante. Wow, o să iasă etalarea voastră de o grămadă de minute. Hai să vedem, asul de cupe în trecut, să vedem. Relația asta a fost bazată întotdeauna, îmi vine să zic, pe iubire. Ce s-a întâmplat, voi știți. Ia uite, 10 de cupe. Îndrăgostiții și 10 de monede. Băi, oameni buni. O să bag mâna prin camera așa și o să vă trag de urechi, pentru că aici avem lucruri minunate. Acum, se poate citi viceversa întotdeauna aici. Putem să nu vorbim despre tine și putem să vorbim despre partenerul de viață, dar ideea e că aici vorbim despre persoane care, dacă nu e povestea ta, deci dacă aici vorbim despre alte tipuri de povești pentru alți tauri și nu corespunde ce am spus până acum și nu corespunde cu ce văd aici, că în trecut tu ai fost îndrăgostit de persoana, tu te-ai însurat și te-ai măritat din iubire, da? Avem eforturi care s-au depus pentru relația asta. Avem lucruri peste care s-au trecut.
lucruri care s-au iertat. Da? Ce se întâmplă aici? Eu având conotația de ego, eu consider că unii dintre voi aici v-ați inflamat amândoi și din cauza ego-ului nu mai vedem, hai să spunem așa, bârna din ochiul nostru, da? Sau nu mai vedem doar gunoiul din ochiul celuilalt și nu-l vedem pe al nostru. Aici e vorba despre asta. Sunteți inflamați amândoi. Probabil că aici ar trebui fiecare dintre voi doi să aibă discuția cu el însuși, pentru că aici vorbim despre iubire. Deci persoanele astea nu s-au căsătorit din interes sau, mă rog, n-au întemeiat o relație sau o familie din niciun alt motiv care nu a fost iubirea. Punct. V-ați pierdut pe drum pentru că v-ați inflamat ego-ul fiecare dintre voi. Da, e momentul ca fiecare dintre voi să-și facă treaba personală și să stea de vorbă cu el însuși și apoi să aveți o conversație. Nu mă miră că ai și totul de bâte ultima carte. După ce conștientizăm, da, ce avem aici de făcut, ne punem la masă și stăm de vorbă după ce am avut dialogul fiecare cu noi înșine, ne punem și vorbim împreună. Hai să vedem. Marele Preot în următoarele 3 luni de zile. Probabil că aici Marele Preot, după cum am simțit la început să spun, vrea să ne zică alte norme, alte legi după care să vă ghidați în această relație, da? Mult mai mult compromis real și nu egoic. 5 de cupe. Și Regina de Spade, da. Și aici legile și normele noi care trebuie integrate în această relație sunt ajunge cu taca, taca, maca, maca. Regina de Spade este singura dintre cele 4 regine care are puterea să măcăne toată ziua și să-l critice pe celălalt până îl face varză. Da? Deci aici nu vă mai distrugeți unul pe celălalt reproșându-vă lucruri sau spunându-vă lucruri care vă pot umili. Da? Deci aici avem conotație de umilință. Ce facem este că distrugem conexiunea dintre noi doi, stând tot timpul arătând cu degetul sau spunând într-un mod urât, probabil, acuzându-vă reciproc, în loc să avem aici, băi, stai puțin, că noi suntem într-o relație. Ce fel de relație avem? Nu, sau cum se poate numi o relație, da, de compromis sănătos, dacă noi, ia uite ce facem cu noi înșine sau cu relația noastră. Pentru că dacă, în momentul în care tu vezi că celălalt e dezamăgit, e trist, e, nu știu, n-ai cum să vii cu o atitudine de critică și zici, iar ești boss umflat. Sau nu știu, chestii de genul ăsta, asta semn. Sau acum ce am mai făcut, sau ce s-a mai întâmplat, sau iar mă umilești, sau aici e vorba, da, și femeile, să zică, să se ridice așa cumva în fața bărbatului, critice și să zică niciodată nu mă satisfaci, niciodată nu-mi cumperi nimic, tot timpul mă dezamăgești, tu nu mă iubești, tu nu faci nimic frumos pentru mine, deci aici sunt foarte multe acuze și pe parte și pe alta. Ce fel de compromis sau ce fel de relație avem în cazul în care comportamentul nostru este ăsta? Marele Preot spune că trebuie să schimbe această atitudine dacă alegem aici să rămânem. Pentru că compromis înseamnă de ambele părți. Dacă amândoi distrugem, pentru că fiecare are critica lui la adresa celuilalt și nu vedem bârna din ochiul nostru, după cum am zis mai devreme, atunci, pentru că avem mult ego aici, atenție, treziți-vă. E momentul să vă treziți, ambii parteneri au mult ego, acești parteneri s-au iubit, treziți-vă pentru că începe să vă omorâți unul pe altul emoțional vorbind, da? Și aici e vorba legi și norme și respect și compromis pe ambele părți. 100%
compromis din partea ta, 100% compromis din partea celuilalt. Dacă nu, rupeți relația, n-aveți ce să mai căutați în relația asta. Dacă nu vă compromiteți și nu faceți decât să stați, să vă... Unul trage în stânga, unul trage în dreapta, fiecare cu dreptatea lui. Aici sunt multe de spus, dar nu o să stau să fac 2 ore de talare, da? Trecem la concluzie. 8 de bâte. Hai să vedem cu ce vine și apoi Rege de bâte și 3 de monede. Da, deci ce am simțit mai devreme când am zis că 8 de bâte e posibil să ne invite, să ne punem la masă amândoi și să stăm de vorbă, da? Bineînțeles, după ce am făcut procesul, nu mai repet, dialog intern fiecare pentru el, cu el însuși. Ne așezăm frumos la masă și discutăm, pentru că după ce o să avem dialogul ăsta, ne trezim, da? Și ne dăm seama că trebuie să contribuim aici, avem deja 2 cărți de contribuție, da? Nu să ne izolăm, nu să dăm bir cu fugiții, să începem să demonstrăm, fiecare cu 100% din partea lui în această relație, da? În momentul în care am ajuns la concluzia că, ok, relația e importantă pentru noi, pentru cei care aleg să se despartă că nu se mai poate, aici nu avem ce să discutăm. Voi nu avem o concluzie la voi, pentru că se rupe relația și punct. Da? Dar, în momentul în care ne compromitem cu adevărat și alegem să rămânem în continuare în relația asta și am făcut procesul ăsta de a sta de vorbă și a ne trezi, ajungem la masa tratativelor. Ne așezăm frumos la masă și discutăm. Deschis. Aici sunt discuții deschise, discuții în care mie vine să spun constructive, da? În care să recunoaștem egoismul din noi, în care să recunoaștem ego-ul pe care l-am avut până acum în relația asta. Această discuție din inimă, dacă sunt puse pe masă, e pusă pe masă recunoașterea și zici, băi, știu, m-am purtat ca un egoist, am avut și eu ego-ul meu, știu că n-a fost ok, celălalt recunoaște și el. Ce se formează aici? Echipa se formează din nou ceea ce vedem că a existat în trecut. Veți ajunge să vă repuneți pe picioare relația văzând că împreună sunteți mult mai ok decât să fiți egoiști sau egoici amândoi. Da? Dragii mei, termine talarea aici pentru că a fost foarte, foarte explicită, plină de mesaje și de sfaturi. Cine are urechi să audă și ochi să vadă, probabil că va ajunge din nou pe această poziție de echipă în relația lui. Cine nu, va rămâne probabil în continuare agățându-se de partener fără să facă nimic. Și alții care vor alege să rupă relația pentru că e singura variantă, în cazul în care, bineînțeles, aici vorbim despre alte implicații, un partener egocentric și narcisist. Aici nu intrăm în detalii, povestea este una diferită. Situația poate fi diferită pentru fiecare dintre voi. Așadar, nu mai am altceva pentru voi. A ieșit lung acest video. Vă pup cu mare drag și ne vedem, dragii mei, în următoarea talare.